Dragi frați și surori, sunt foarte bucuros să fiu împreună cu dumneavoastră în părtășia aceasta de rugăciune, de cântare și de predicare a Evangheliei Domnului Isus. Să am ocazia să vă cunosc și să ne bucurăm împreună de faptul că moartea și învierea Mântuitorului Iisus Hristos ne-a înfrățit, făcându-ne pe toți copii ai lui Dumnezeu. Denis mi-a spus despre părtășia dumneavoastră și în calitate de prieten mai tânăr al meu, m-am bucurat să onorez invitația lui și prin el invitația dumneavoastră, a organizatorilor, și să împărtășim împreună bucuria în cântare, în rugăciune și în predicarea Sfântului Cuvânt. El și părinții lui îmi sunt prieteni dragi, am fost pentru mulți ani colegi de slujbă și mă bucur ori de câte ori îl pot vedea, asculta, întâlni, pentru că de el, de familia lui, mă leagă amintiri speciale. Dragii mei, astăzi aș vrea să vorbesc despre pocăință. Lucrul acesta, sau subiectul acesta, tema asta, avem sentimentul că este consumată, fiindcă ni se pare că după ce am petrecut un număr de ani în biserică, înțelegem pe deplin conceptul de pocăință, pentru că îl experimentăm. Dumnezeu nu poate fi înțeles logic, decât într-o extrem de mică măsură. Și înțelegerea nu este despre Dumnezeu, ci este despre ceea ce Biblia ne spune că este Dumnezeu. Însă noi îl putem experimenta pe Dumnezeu și putem experimenta pocăința, credința. Adevărul este că în viața aceasta, după ce ne naștem și în timpul tinereții cândva sau în viața de adult, ne facem vise pentru lumea asta, vrem să fim bogați, sănătoși, frumoși, inteligenți, să avem succes, să fim populari, dacă se poate celebri, și cu toții alergăm după lucrurile astea până când ne întâlnim cu mesajul Evangheliei lui Isus Hristos și cu Domnul Domnilor, care ne cheamă la pocăință. Ispita asta de a fi mari și tari rămâne restul vieții, și înainte de pocăință și după pocăință. Și rămâne una dintre luptele pe care noi le ducem în viața aceasta. În general, omul speră să nu se îmbolnăvească și în tinerețe nu se gândește la moarte. Însă după ce anii trec, implicat în tot felul de experiențe, poate pline de suferință, de încercare, omul conștientizează că este fragil, vulnerabil și că trebuie să moară. Moartea este predictibilă sau previzibilă. Este cea mai previzibilă experiență umană. Noi toți care suntem astăzi în părtășia asta online, suntem siguri de multe lucruri, dar lucrul de care suntem cel mai siguri este faptul că trebuie să murim. Că murim peste o oră, peste un an sau peste 50 de ani, aia este o problemă de timp, însă este previzibilă moartea. În momentul în care devenim conștienți de faptul că murim, omul începe să se gândească dacă există ceva după moarte. Atunci devine mai interesat de Evanghelie, de cer, de Dumnezeu, de credință și pocăință. Adevărul este că am observat în viața mea și în viața altor oameni că întotdeauna când omul se pocăiește și crede în Dumnezeu, când se naște din nou, când se botează, când devine membru al unei biserici și merge pe drumul credinței, implicându-se într-un proces de creștere spirituală, apropiindu-se de Dumnezeu, sfințindu-și viața, această frică de moarte dispare și moartea, deși este în viitor pentru toți oamenii, dacă nu vom experimenta răpirea, este un eveniment natural care nu sperie și care ne duce în prezența lui Dumnezeu. Adevărul este că pentru boală și pentru moarte nu există nicio soluție. Omul nu are nicio soluție. Toată tehnologizarea, industrializarea și digitalizarea nu poate să rezolve problema morții. Priviți la oamenii ăștia care conduc lumea, care fac multă vâlvă cu știința, că nu sunt în stare să rezolve nici problema bolilor și nici problema morții mai ales. Însă Dumnezeu are o soluție la moarte, la marea noastră problemă, și soluția lui este învierea. Învierea aceasta a fost pusă în evidență de învierea Domnului Isus la 3 zile după ce a murit și este o promisiune a lui Dumnezeu pentru toți oamenii născuți din nou. Însă, nu toți oamenii vor avea parte de înviere. Învierea este condiționată. Moartea este obligatorie, dar învierea
este condiționată și ea este condiționată de pocăință. Cine se pocăiește va învia. Cine nu se pocăiește și rămâne în păcat, va merge în locul unde merg oamenii care au trăit departe de Dumnezeu și au refuzat chemarea lui Dumnezeu. Acum, probabil că noi în părtășia asta online suntem oameni de toate vârstele, probabil că cei mai mulți tineri și până la urmă toți avem inima tânără, dar aș vrea în ziua asta, că la unii dimineață, la unii seara, la unii amiază, cum e la mine, dar aș vrea să vorbesc puțin despre pocăință. Pocăința nu este un subiect cunoscut. Este un subiect pe care îl înțelegem în mare măsură. Dar totuși aș vrea să insist asupra lui. Pocăința este un concept spiritual și importanța ei este înțeleasă atunci când acceptăm perspectiva lui Dumnezeu cu privire la viața eternă. Mântuitorul Iisus Hristos punea o întrebare provocatoare. Ce ar folosi unui om să câștige toată lumea dacă și-ar pierde sufletul? Se crede în general că pocăința înseamnă să devii religios, însă Biblia ne învață că pocăința înseamnă să devii sfânt. Pocăința înseamnă să te întorci la Dumnezeul de care ai trăit departe. Pocăința ne pune în primul rând în relație cu Dumnezeu ca persoană, nu cu religia, nu cu biserica, nu cu pastorul, nu cu frații și surorile. Primul lucru care îl face pocăința este să ne pună în raport cu Dumnezeu. Fără ajutorul lui Dumnezeu și fără puterea și călăuzirea Duhului Sfânt, este imposibil ca un om să se pocăiască. Pocăința alături de credință conduc la convertire, adică la schimbarea totală a vieții unui om, la ceea ce Domnul Iisus, în dialogul cu Nicodim, numea naștere din nou. Primul mesaj al Evangheliei este pocăiți-vă și credeți în Evanghelie. Prima predică a lui Ioan Botezătorul și mai apoi a Mântuitorului Iisus Hristos a fost pocăiți-vă pentru că împărăția lui Dumnezeu este aproape. Credința că Iisus este Fiul lui Dumnezeu, lipsită de o pocăință sinceră, autentică, care promite mântuirea, este inutilă. Sunt mulți oameni care cred, dar nu se pocăiesc. Credința ca și concept intelectual, adică omul acceptă că Dumnezeu există, dar el nu se pocăiește de păcatele lui, nu conduce la mântuire. Dacă credința este o întoarcere cu fața înspre Dumnezeu, pocăința este o întoarcere cu spatele spre păcat. Degeaba te întorci cu fața înspre Dumnezeu dacă rămâi cu fața și înspre păcat. Pocăința e întoarcerea necredinciosului de la păcat, în timp ce credința e întoarcerea lui spre Hristos, ele constituind aspecte negativ și pozitiv al aceluiași eveniment. Pocăința e un termen biblic, teologic. El descrie o etapă din procesul mântuirii, o etapă de început în care credinciosul își recunoaște păcatele, dar și o etapă care se regăsește în fiecare zi, pentru că în fiecare zi noi trebuie să ne mărturisim păcatele, slăbiciunile și alunecările. Petru în Ierusalim, Pavel în Atena, Mântuitorul Hristos în Ierihon, le cere oamenilor să se pocăiască, adică să-și recunoască păcatele, să-și mărturisească păcatele și să-și părăsească păcatele. Mustrarea de conștiință, de regret, de remușcare, de căință, părerea de rău, cam asta înseamnă pocăință dacă deschidem un dicționar. Însă, dincolo de dicționar și de teorie, pocăința este o întoarcere intenționată cu spatele la păcat și cu fața la Dumnezeu. Pocăința este o reacție a omului la chemarea pe care Evanghelia o face. Pocăința, ca și credința, este o înțelegere la nivel intelectual că păcatul este rău. Este un sentiment emoțional al învățăturii Scripturii despre păcat, adică regretul, remușcarea, care se finalizează într-o decizie personală de întoarcere la Dumnezeu, renunțând la păcat, prin mărturisire și părăsire. Scriptura plasează pocăința și credința împreună cu alte aspecte diferite ale unui singur act de venire la Iisus Hristos pentru mântuire. Chiar dacă toți îngerii ar sta înaintea lui Dumnezeu ca să implore iertarea unui singur păcătos, Dumnezeu nu ar accepta să ierte pe un om care nu se pocăiește. În ciuda faptului că Dumnezeu este la fel de plin de îndurare precum soarele de lumină, El nu va ierta niciodată pe un păcătos atâta timp cât acesta continuă să trăiască în păcat. Biblia precizează că niciun păcătos nu va fi mântuit afară de păcătosul care se pocăiește, iar Dumnezeu nu-și va încălca niciodată și pentru nimeni
propriile legi pe care le-a promovat în Scriptură. În Biblie avem câteva cuvinte care explică pocăința. Ele sunt scrise în cele două limbi în care a fost scrisă Biblia. 39 de cărți sunt scrise în limba evrească, pentru că sunt istoria unui popor și se numesc Vechiul Testament. Însă următoarele 27 de cărți sunt scrise în limba greacă, pentru că aceasta a fost limba pe care au vorbit-o apostolii. În greacă, accentul a căzut pe interior, pe minte. În ebraică, accentul cade pe exterior. În limba greacă, conceptul de pocăință înseamnă schimbarea din interior. În timp ce în ebraică, în evreiește, același cuvânt înseamnă schimbarea manifestată în exterior. Adevărul este că pocăința înseamnă ambele lucruri în mintea noastră. Noi știm că trebuie să ne schimbăm în interiorul nostru și schimbați fiind în interior, ne vom schimba și în exterior. Dacă schimbarea este doar în exterior, asta se numește ipocrizie. Pentru că adevărata schimbare este a inimii, a minții, a sufletului, nu doar a faptelor făcute când sunt oamenii lângă noi. Asta înseamnă că omul va alege mai întâi să-și schimbe inima și apoi faptele. Schimbarea stilului de viață presupune schimbarea gândirii, iar schimbarea gândirii presupune primirea unei informații. De aceea Pavel spune în Roman 10, credința vine în urma auzirii. Unii oameni spun să mai lăsăm teoria, să trecem la fapte, însă teoria este importantă pentru că nu poți să faci ce nu știi. Credința vine în urma auzirii, în urma informării, iar Hristos a vorbit despre cunoaștere ca despre un lucru pozitiv, iar despre necunoaștere ca despre un lucru negativ. Gândiți-vă la creștinii tradiționali, la religiile istorice. Ei știu despre Dumnezeu și despre credință, însă nu și-au însușit niciodată mesajul lui Dumnezeu din Scriptură și nu practică ceea ce cred. Ei, dacă îl întreb, crezi în Dumnezeu, spune, da, cred. Însă credința lor nu ajunge la nivelul la care ei să se încreadă în Dumnezeu, să-L primească pe Domnul Iisus ca pe Mântuitorul lor personal și să-L urmeze în viața de sfințenie pe care Mântuitorul a trăit-o. Știți că între proverbele românești este și unul care spune să faci ce spune popa, dar să nu faci ce face popa. Pocăința nu este doar un sentiment sau o părere de rău, ci este o întoarcere profundă, reală, cu spatele la păcat și cu fața la Dumnezeu. De aceea, cea mai bună traducere a verbului metanoia este a se converti. Dumneavoastră știți că dacă mergem într-o altă țară unde se folosesc alte monezi decât banii pe care noi avem în locul unde trăim, de pildă dacă din America vin în România, trebuie să convertești dolari în lei. Ce înseamnă a converti? Înseamnă a schimba. Exact asta înseamnă pocăința. Să se schimbe omul în interiorul lui, să-i se schimbe mintea, discernământul și procesul de gândire, să-i se schimbe sentimentele, trăirile, emoțiile și în felul acesta, în final, să-i se schimbe paradigma de gândire, adică mentalitatea despre lume și despre viață. De ce oamenilor le vine ideea să se pocăiască? Pentru că Dumnezeu nu l-a trimis pe Fiul Său în lume să judece lumea, ci să mântuie lumea, ne spune Ioan în capitolul 3, versetul 17. Adică datorită harului divin care cercetează conștiința oamenilor. Inițiativa pocăinței nu e a noastră e inițiativa păcatului. Inițiativa lui Dumnezeu este pocăința. De aceea nouă ne vine ideea pocăinței pentru că Dumnezeu ne-o transmite. Apoi, avem ideea pocăinței datorită conștiinței noastre care este gândul lui Dumnezeu în noi. Biblia ne spune că Dumnezeu a pus chiar și gândul veșniciei în om. Încă un lucru care inițiază pocăința în inima omului, care o motivează, o aduce, este faptul că pocăința este porunca lui Dumnezeu. Dumnezeu ne poruncește să ne pocăim, așa cum menționam puțin mai devreme. Din acest motiv, omul are obligația fundamentală ca să se pocăiască. Pocăința, deși un eveniment, este și un proces care presupune câteva etape. Prima etapă a pocăinței este încredințarea de păcat sau convingerea că ai păcătuit. Aduceți-vă aminte ce spune psalmistul în Psalmul 51. Ai milă de mine, Dumnezeule, în bunătatea ta. După îndurarea ta șterge fără de legile mele.
De ce să șteargă fără de legile lui? Pentru că este conștient că le are. Spală-mă cu desăvârșire și curățește-mă de păcatul meu. Asta înseamnă că acest om era conștient că a păcătuit în fața lui Dumnezeu. Sunt foarte mulți oameni care, fiind întrebați, tu ai păcătuit? Spune nu, n-am păcătuit. Pentru că el nu înțelege ce înseamnă să păcătuiești. Apoi pocăință înseamnă mărturisirea păcatelor. Păcatele oamenilor sunt iertate doar atunci când sunt mărturisite, sigur, și părăsite. Ioan spune în prima sa epistolă, dacă, dar numai dacă se numește condițional. Dacă ne mărturisim păcatele, Dumnezeu e drept și credincios, iată dar ne bazăm pe promisiunea lui Dumnezeu, pe caracterul lui Dumnezeu. El e credincios și drept ca să ne ierte păcatul și să ne curățească de orice nelegiuire. Psalmistul spune în Psalmul 32, atâta vreme cât am tăcut, era un foc în sufletul meu. El spune, mi se topeau oasele de gemetele mele necurmate. Dar după ce ți-am mărturisit păcatul și după ce mi-am expus fără de legea, n-am mai ascuns-o și am zis, îmi voi mărturisi Domnului păcatele, tu ai iertat vina păcatului meu. Mărturisirea este fundamentală, însă trebuie însoțită cu părăsirea păcatului, că altfel mărturisirea, deși e necesară, nu e suficientă. Încă o dată, mărturisirea este necesară, dar nu e suficientă. Pentru că pe lângă mărturisire trebuie să urmeze părăsirea păcatului. Altfel, azi îl mărturisești și mâine îl repeți. Părăsirea răului, ruperea cu trecutul este fundamentală. Adevărata pocăință produce un sentiment de dezgust față de păcat, însă apostolul spune să se pocăiască și să se întoarcă la Dumnezeu făcând fapte vrednice de pocăință. Iată da, pocăința dincolo de sentiment este părăsirea păcatului și schimbarea stilului de viață. Ascultare, supunere totală față de Dumnezeu. Pocăința față de Dumnezeu nu poate fi autentică decât atunci când este însoțită, împerecheată cu credința în Dumnezeu. Pavel spune, vestesc evreilor și grecilor pocăința față de Dumnezeu și credința în Iisus Hristos. Această perspectivă este de fapt o atitudine constantă de pocăință. Posibilitatea de a păcătui nu încetează niciodată. Tendința naturii în care noi trăim într-o natură păcătoasă. Biblia o numește firea pământească. Psihologia o numește temperament. Este corpul ăsta. Atâta timp cât trăim în el, ca într-un cort, ca într-o casă, el este ambalajul în care există conținutul, sufletul nostru. El întotdeauna ne va crea probleme ispitindu-ne. Noi avem 3 mari dușmani în existența noastră spirituală. Primul este firea pământească. Al doilea sunt puterile văzduhului, duhurile înșelătoare. Și al treilea este lumea. Toate acestea se constituie în probleme pe care omul credincios le are. Scriptura spune, copilașilor, vă scriu aceste lucruri ca să nu păcătuiți. Cui a fost scrisă epistola lui Ioan? Lumii sau bisericii? Bisericii. Și cui se adresează el cu termenul copilașilor? Fraților. Spune, copilașilor, vă scriu ca să nu păcătuiți. Aceasta este legea împărăției. Abstinență de la păcat, sfințire deplină, desăvârșire în neprihănire. Dar uitați ce spune el. Copilașilor, vă scriu aceste lucruri ca să nu păcătui și e punct. Dar după punct urmează ceva ce ne ajută să rămânem credincioși. Dar dacă cineva a păcătuit, cine e acel cineva? Eu, și dacă nu te superi dumneata. Pentru că s-ar putea astăzi să fi greșit cu mintea, cu inima, cu gura, cu ochii, cu fapta, cu piciorul, cu multe lucruri. Și uitați ce spune Ioan. Dar dacă cineva a păcătuit, avem la Dumnezeu un mijlocitor, pe Iisus Hristos cel neprihănit. Întotdeauna pocăința interioară din mintea și inima noastră este confirmată, validată, manifestată prin acțiunile noastre exterioare. Sunt oameni care trăiesc în păcat, dar ei pretind că sunt pocăiți pentru că în inima lor îl iubesc pe Dumnezeu. Nu-i suficient să-L iubești în inima ta pe Dumnezeu, deși este nevoie să-L iubim pe Dumnezeu în inima noastră, dar nu-i suficient. Vorbeam puțin mai devreme de faptul că sunt lucruri necesare, dar insuficiente. Pocăința, deși pleacă din inimă și în inimă trebuie să-L iubim pe Dumnezeu, dacă asta nu se vede în faptele noastre, este doar o iluzie faptul că Îl iubim pe Dumnezeu. Scriptura ne spune că pocăința este validată, confirmată, recunoscută prin schimbarea vieții. Faceți fapte vrednice de pocăința voastră, așa spune Scriptura.
faceți fapte vrednice de pocăința voastră. Matei, capitolul 3, versetul 7 și versetul 7 până pe la 12 sau 13, învățătura Domnului Iisus. Faceți fapte vrednice de pocăința voastră. Nu ziceți doar că avem pe Avram ca tată, că cine l-are pe Avram ca tată se vede din faptele lui, nu doar din afirmațiile lui. În felul ăsta au venit oamenii și l-au întrebat, noi ce trebuie să facem? Și uitați ce le spune el. Cine are 2 haine să împartă cu cine nu are niciuna. Au venit vameșii și au întrebat, noi ce să facem? Și el a spus, nu fiți lacomi și nu luați nimic furând și compromițându-vă, ci pur și simplu luați doar ce vi s-a poruncit să luați. Au venit ostașii și au întrebat, dar noi ce trebuie să facem? Și el a spus, nu folosiți armamentul și forța, autoritatea, puterea pe care o aveți ca să stoarceți ceva prin amenințări. Observați cum Hristos îi învață pe oameni să manifeste în faptele practice pocăința care există în inimă. O pocăință ascunsă în inimă și absentă în faptele practice ale vieții nu folosește la nimic. Aia nu-i pocăință, e doar o iluzie. Pocăința sigur că este validată și prin botezul în apă, care e mărturia unui cuget curat. Așa ne spune Petru în Fapte, în capitolul 2. Pocăiți-vă și fiecare dintre voi să fie botezat. După pocăință urmează botezul. De ce trebuie să ne pocăim? Trebuie să ne pocăim pentru că suntem păcătoși. Simplu. De ce ne spălăm? Pentru că suntem murdari. Toți oamenii au păcătuit, spune Pavel în Roman 3, și sunt lipsiți de slava lui Dumnezeu. Toți înseamnă toți, în orice limbă, inclusiv în limba română. Păcatul adamic și păcatele dobândite ne fac păcătoși. De aceea Hristos a venit printr-o fecioară când s-a întrupat. Că dacă se năștea din mamă și din tată, se năștea în păcat și nu mai putea fi mântuitor. Apoi, trebuie să ne pocăim pentru a scăpa de pedeapsa vinovăției păcatelor pe care le-am făcut. Pedeapsa păcatului este moartea. Pedeapsa pentru trecerea pe roșu, la culoarea roșie a semaforului când conducem în automobil, e o amendă. Ei, tot la fel. Pentru trecerea pe roșu la semaforul vieții e o amendă, iar amenda e păcatul. Nepocăința ne ține sub vinovăția propriilor noastre păcate, ori pedeapsa vinovăției planează constant asupra noastră. Sunt multe exemple în Scriptură care vorbesc despre pedeapsa păcatului. Aduceți-vă aminte de exemplu pe care l-a dat Hristos cu oamenii uciși de Pilat sau cu turnul Siloamului și chiar cu smochinul neroditor. Întotdeauna nepocăința duce la pieire, duce la moarte, duce la pedeapsă. Mesajul lui Hristos referitor la pocăință este următorul. Dacă nu vă pocăiți, toți veți pieri la fel. Luca 13. Aduceți-vă aminte de exemplul pe care îl dă Biblia cu Ioan Botezătorul și fariseii. Fariseii au venit pentru că ei credeau, aveau în inimă credința și au venit potrivit credinței din inimă să se boteze. Și Ioan le-a spus, eu nu văd fapte de credință. Duceți-vă și faceți mai întâi fapte de credință. Observați, este necesară credința, dar nu ne oprim la credință. E necesar să faci un pas înspre magazin, dar nu-ți trebuie doar un pas înspre magazin. Îți trebuie mai mulți. Dacă faci unul, doar pornești. Dar dacă nu-i faci și pe următorii, la magazin nu vei ajunge în veac. Principiul de bază este rodirea vieții, adică sfințirea. Pocăința trebuie să conducă la sfințenie. Dacă pocăința nu conduce la sfințenie, e ca și cum mănânci și nu te saturi. Păi poți să mănânci și să nu te saturi? Nu, nu poți. Poți să bei apă și să nu-ți treacă setea? Nu, nu poți. Cine ar mai mânca dacă nu s-ar sătura? Nimeni. Că noi prin mâncare ne rezolvăm o nevoie. Te înțeapă în burtă, senzația de foame, te duci și mănânci și trece. Iată dar că foamea rezolvă o problemă. A mânca rezolvă problema foamei. Tot la fel pocăința rezolvă problema sfințeniei pe care Dumnezeu ne impută. Dumnezeu este supărat pe noi din cauza faptului că în loc să fim sfinți, suntem păcătoși. Ori a ne pocăi doar în inima noastră, fără să ne schimbăm, fără să ne sfințim viața, e o iluzie. E la modă astăzi să ne pocăim fără să ne sfințim. Adică mergi la biserică în timp ce cochetezi cu păcatul. Și te bucuri că faci o slujbă, indiferent care este aceea. Faptul că noi slujim pe Dumnezeu nu ne mântuiește. 1 Corinteni 3 spune clar că răsplata este pentru fapte, iar mântuirea este pentru credință. Credința ne mântuiește, dar faptele ne conduc la răsplată. Noi nu primim răsplată pentru că am crezut. Și nici nu primim viață veșnică
pentru faptele noastre. Cum mai spunem noi, Dumnezeu să te răsplătească cu viață veșnică. Viața veșnică nu e o răsplată, fraților, e un dar. Noi nu putem fi răsplătiți, că atunci când ești răsplătit înseamnă că meriți. Salariul e o răsplată. Te duci și muncești și ești răsplătit cu salariu. La săptămână, la 2 săptămâni sau, mă rog, când primești salariul, fiecare în funcție de unde lucrează. Dumnezeu nu ne-a mântuit că merităm. Dumnezeu ne-a mântuit că merită Iisus, Domnul vieții, Mântuitorul nostru. Din acest motiv, pocăința neautentică este egală cu nepocăința. Aduceți-vă aminte de cuvântul Scripturii, pui de năpurci. Cine va învăța să fugiți de mânia viitoare? Orice pom care nu aduce roadă bună, că și frunzele sunt o roadă. Orice pom care nu aduce roadă bună va fi tăiat și aruncat în foc. Dumnezeu cere rod, nu frunze. Aduceți-vă aminte de exemplu fiului risipitor. A realizat situația dramatică în care s-a aflat și și-a venit în fire. Dar când s-a întâmplat asta? După ce a trecut prin criză. De cele mai multe ori crizele sunt necesare pentru ca să ne trezim. Trebuie să sune ceasul. Când ceasul sună se numește criză. Vă aduceți aminte că ne trezim speriați și ce rău ne pare că sună ceasul. Ne-ar fi plăcut să sune peste 2 ore. Mai ales când suntem prea obosiți sau ne-am culcat târziu. Așa este orice criză din viață. Este ca și cocoșul care a cântat pentru Petru, e și ca și ceasul care sună pentru noi când trebuie să ne trezim mai devreme. El s-a trezit și și-a recunoscut păcatul. Și-a mărturisit păcatul și-a asumat pedeapsa pentru păcat și l-a părăsit. Cine nu părăsește păcatul, degeaba își asumă faptul că e vinovat și merită pedepsit, degeaba își mărturisește păcatul și degeaba își recunoaște păcatul. Scopul mărturisirii este părăsirea păcatului. Dumnezeu nu are nevoie de oameni care să se plângă toată ziua spunând, aoleo, iartă-mă că am păcătuit. Dumnezeu are nevoie de oameni care să-și mărturisească păcatul în perspectiva părăsirii acestuia. Aduceți-vă aminte de pilda vameșului și a fariseului. Era un religios ipocrit care se prezintă meritos în fața lui Dumnezeu și era un vameș păcătos care se credea păcătos, se bătea cu pumnul în piept și spunea, ai milă de mine. Pocăința nu este religie. Pocăința nu este o emoție. Pocăința este o întoarcere reală, autentică, cu fața înspre Dumnezeu și cu spatele înspre păcat. Pocăința înseamnă mai mult decât să-ți recunoști greșeala, înseamnă o schimbare a minții și apoi a stilului de viață. Înseamnă sfințire. Cine nu se sfințește, atunci nu a rezolvat problema. Care sunt caracteristicile pocăinței? Pentru a pune în evidență atât importanța cât și urgența unui lucru, Biblia îl pune într-o relație de superioritate cu lucrurile mai importante din viața unui om. Asta e o figură de stil, dacă vă mai aduceți aminte de la școală, mai ales cei mai tineri, care se numește hiperbolă. Hiperbola înseamnă să dai un exemplu exagerat despre un lucru pe care vrei să-l pui în evidență. Hristos a folosit hiperbola. În Luca, în capitolul 14, este o hiperbolă. În Matei, în capitolul 10. Aduceți-vă aminte ce spune Hristos. Dacă vine cineva la mine și nu urăște pe tatăl său, pe mama sa, pe nevasta sa, nu poate să fie ucenicul meu. E adevărat lucrul ăsta? Nu, nu e adevărat. Păi eu trebuie să o urăsc pe mama ca să fiu plăcut înaintea lui Dumnezeu? Hai să fim serioși. Nu, nu trebuie să o urăsc pe mama. Dimpotrivă, trebuie să o iubesc și să o ascult pe mama. Dar de ce Hristos s-a exprimat în felul ăsta? Pentru că acesta este o exagerare intenționată pentru a pune în evidență cât de necesar și de important și de urgent este să îl iubim pe Hristos în primul rând. Dar de fapt ce a spus el atunci este explicat în Matei 10:33. Cine iubește pe tata și pe mama mai mult decât pe mine, nu este vrednic de mine. Hristos e prioritar. Pe Hristos trebuie să-L iubim înainte de a ne iubi nevasta, soțul, copiii și părinți. Dacă nu este așa, să știți că ne rătăcim pe drum. Aș vrea să vă dau un exemplu de hiperbolă, deși sper să nu rămână nimeni în urmă datorită acestui termen gramatical mai pretențios. Aș vrea să vorbim din Luca, capitolul 9, unde 3 oameni vorbesc cu Domnul Iisus și la toți 3 ele le vorbește printr-o hiperbolă. De ce? Pentru ca să pună în evidență câteva caracteristici ale pocăinței. Dacă aveți Biblia, țineți-o deschisă. Deschideți-o la Luca 9, acolo unde Cornilescu a pus titlul Cum să-L urmăm pe Iisus.
Și priviți în versetele 59 și 60. Luca 9, 59 și 60. A venit un om și Hristos i-a spus, vino după mine. El i-a spus, Doamne, lasă-mă mai întâi să mă duc să-l îngrop pe tatăl meu. Mai țineți minte ce i-a răspuns Hristos? Lasă morții să-și îngroape morții. Fraților, dumneavoastră ați văzut vreodată un mort îngropat de un alt mort? Nu, nimeni n-a văzut, că nu-i posibil. Dar atunci de ce Hristos dă un exemplu exagerat? Pentru că a vrut să spună următorul lucru. Tu trebuie să-ți înmormântezi mortul. Hai să presupunem că taică-s-o era mort. Tu trebuie să-ți înmormântezi mortul. Dar mai urgent decât să-ți înmormântezi mortul este să te pocăiești. Și apoi du-te și înmormântează tatăl. Pentru a te pocăi îți trebuie doar decizia, îți trebuie doar alegerea. Pocăința e o alegere, fraților. Când omul alege să se pocăiască, se pocăiește. Sigur că după aceea pocăința este desăvârșită și prezentă în restul vieții. Dar pocăința, în primul rând, este o alegere. Când Hristos i-a spus acestui om, lasă morții să-și îngroape morții, deși taică s-o trebuia mormânta, nu i-a spus, nu-ți înmormânta tatăl. I-a spus, atât de urgent este să te pocăiești, încât mai întâi pocăiește-te și apoi mormântează tatăl. Hristos a pus în evidență urgența pocăinței. Apoi a vorbit despre importanța pocăinței. Aduceți-vă aminte că acolo se vorbește despre un alt om care vine și îi spune, Doamne, te voi urma, dar mai întâi lasă-mă să-mi iau rămas bun de la ai mei. Și Hristos a spus, nu-ți lua rămas bun de la ai tăi. Oricine pune mâna pe plug nu este destoinic pentru împărăția lui Dumnezeu. Acum eu vă întreb. Presupunem că un bărbat care e căsătorit vrea să plece în misiune pentru 2 săptămâni în Uganda. Și nu-i spune soției și copiilor și nici șefului de la serviciu. De ce? Pentru că Biblia spune, nu mai te duce să spui la nimeni, du-te și că așa este când plugarul pune mâna pe coarnele plug. Ce ar zice soția dumitale dacă 2 săptămâni ai dispărea de acasă și când te întorci îi arăți versetele 61 și 62 din Luca 9? Cam ce părere ai? Sau ce ar zice soția? Ce ar zice soțul dacă soția ar pleca 2 săptămâni în misiune, fără să spună nimănui? Ce a vrut Hristos să spună când a zis oricine pune mâna pe plug nu este destoinic? A vrut să spună următorul lucru. Este așa de important să te pocăiești, decât este mai important, în primul rând, să vorbești cu familia despre faptul sau să-ți iei rămas bun de la familie. Primul lucru este urgent să te pocăiești. Primul lucru este important pe lângă urgent să te pocăiești. Și încă ceva legat de pocăință, motivația. Sunt oameni care au o motivație greșită când se pocăiesc. Unii se pocăiesc ca să se căsătorească. Unii se pocăiesc că nu mai scapă de gura nevestei. Unii se pocăiesc și lista continuă. Oamenii se pot pocăi, adică fac un lucru bun, dintr-o motivație greșită. Uitați ce spune Domnul Iisus. Pe când erau pe drum, un om i-a zis, versetele 59-60, Luca 9, Doamne, te voi urma oriunde vei merge. Și Hristos îi spune un lucru care nu are nicio legătură cu ce a spus omul ăsta. El spune așa, vulpile au vizuini și păsările au cuiburi, dar fiul omului n-are unde și odihni capul. Dar omul ăsta nu l-a întrebat pe Domnul Iisus dacă are unde și odihni capul sau nu. El i-a zis altceva, te voi urma oriunde. De ce Hristos i-a spus asta? Pentru că și-a dat seama că omul ăla avea o motivație greșită. Care era motivația greșită? El știa că Domnul Iisus e o persoană foarte populară, celebră. El știa că Domnul Iisus poate să vindece pe oricine, poate să transforme piatra în pâine, poate din câteva pâinișoare și câțiva peștișori să hrănească mii de oameni și el a știut că dacă umblă în anturajul Mântuitorului va ajunge celebru. Hai să fim serioși, dacă ești prieten cu primarul, ești prieten cu prefectul și ești cunoscut cu Iohannis, contează lucrul ăsta sau nu contează? Păi cum să nu conteze, oameni buni? Bineînțeles că contează. E la fel și ăsta. A știut că dacă se învârte în jurul Mântuitorului, asta îi va aduce beneficii materiale. El a vrut să-L urmeze pe Iisus pentru beneficii, că Domnul demască și spune, omule, eu nu-ți ofer nimic, eu n-am niciun sens să pun capul. Vulpea are o vizuină, păsările au un cuib, eu n-am nici măcar atâta, nu veni după mine ca să te pricopsești, că pocăința nu te conduce la pricopseală. Astăzi, Evanghelia prosperității ne spune că dacă ne pocăim, toți ajungem bogați, nu ne mai îmbolnăvim, ajungem general, medici, profesori. Fraților, Evanghelia asta e o mare minciună.
Hristos ne-a spus că în lume vom avea multe necazuri. Și pocăiții se îmbolnăvesc, și pocăiții sunt săraci, și pocăiții au probleme, și pocăiții au cancer, și pocăiții merg la spital. Altfel am comercializat pocăința, adică ne-am pocăit doar ca să ne meargă bine pe pământ, însă pocăința nu ne face să ne meargă bine pe pământ, ci în cer. Asta nu înseamnă că nu suntem binecuvântați de Dumnezeu. Haideți să vorbim puțin despre prioritățile pocăinței. Pocăința este o separare morală conștientă, este o abandonare voluntară a păcatului și o intrare personală, conștientă, în relație spirituală personală cu Mântuitorul Iisus Hristos. Aduceți-vă aminte că există un pasaj superb în 2 Cronici pe care noi îl citim întotdeauna când vorbim de țară. Dacă poporul meu, dar numai dacă poporul meu peste care e chemat numele meu se va abate de la căile lui rele, îl voi asculta din ceruri, îi voi ierta păcatul și îi voi tămădui țara. Iată cel puțin 4 condiții aici. Dacă se va smeri, dacă se va ruga, dacă va căuta fața lui Dumnezeu, dacă se va abate de la căile lui rele. Cum zicem noi că pocăința nu este condiționată? Omul trebuie să se smerească, să se roage, să caute fața Domnului și să se întoarcă cu spatele la căile rele pe care le-a practicat, pe care a umblat. 3 beneficii promise de Dumnezeu. Dumnezeu îl ascultă din ceruri. Dumnezeu îi iartă păcatul și Dumnezeu îi tămăduiește țara. Pocăința e un fenomen complex care acoperă toată viața omului. Regretul e manifestarea intelectuală. Remușcarea e manifestarea sentimentală, iar renunțarea este manifestarea voinței. Ele toate 3 compun ceea ce noi astăzi numim pocăința. Pocăința are mai multe etape. Prima dintre ele este judecata. Judecata trecutului. Spune Pavel în 1 Corinteni, capitolul 11, dacă ne-am judecat singuri, n-am fi judecați. Pocăința înseamnă judecată, frați și surori. Noi ne judecăm pe noi. Ăsta e harul pe care ne-l dă Dumnezeu ca să nu ne judece El, nici prin pedeapsă și niciodată cu lumea. Și să ne judecăm noi. Dumnezeu primește judecata noastră dacă este sinceră, potrivită cu adevărul, prin mărturisire și prin părăsire. Apoi, pocăința e un jug. Aduceți-vă aminte ce a spus Domnul Iisus Hristos. Luați jugul meu. Vă dau exemplul fiilor lui. Aduceți-vă aminte de Ionadab. El spune, noi nu bem vin, pentru că Ionadab, tatăl nostru, ne-a dat următoarea poruncă, să nu beți vin, nici voi, nici fiii voștri. A fost ăsta un jug? Sigur că e un jug. Să nu fumezi, e un jug. Îl porți și toată viața te ții departe de lucrul ăsta. S-ar putea să nu fii ispitit, să nu-ți placă fumatul, dar poate îți place alcoolul, poate îți place pornografia, poate îți place, te uiți după altă femeie decât după soția ta, poate iubirile interzise sunt interzise, dar carnea le cere. Însă omul din interior, omul cel nou în Hristos, le refuză și e o luptă. Uneori câștigă omul de afară. Cine câștigă? Ăla pe care îl hrănești. E normal că dacă te uiți la pornografie vei ajunge să practici lucrurile pe care le vezi. Și e normal că dacă practici rugăciunea și postul și sfințenia, îți va fi mai ușor să te ții departe de păcatele firii. Există o tendință contemporană de redefinire a pocăinței, adică să o facem mai ușoară, mai accesibilă, mai confortabilă, mai purtabilă. Marea problemă a bisericii nu e faptul că a eliminat pocăința, ci că a redefinit-o. Când biserica redefinește pocăința, adorme. Și nu este o altă imagine mai dureroasă pentru Dumnezeu decât să-și vadă biserica dormind într-o lume moartă. William Booth a trăit în sfârșitul secolului XIX, începutul secolului 20. A fost un mare predicator din Marea Britanie. El a anticipat câteva pericole spirituale care se vor regăsi în viața spirituală a Bisericii lui Hristos. Spunea el atunci, tendința unui creștinism fără Hristos, tendința unei religii fără Biblie și fără Duhul Sfânt, speranța unei iertări fără pocăință, înclinația spre o pocăință fără schimbarea vieții, fără sfințenie. Exact lucrul pe care le-am spus puțin mai devreme.
Dacă pocăința ta nu schimbă stilul tău de viață și rămâi în aceleași păcate pe care le-ai făcut înainte să te pocăiești și rămâi la fel de lumesc, la fel de duplicitar, netransformat de Duhul Sfânt, înseamnă că ai o pocăință falsă și trăiești un creștinism ieftin și nebiblic. Iată câteva exemple din Scriptură, unde oamenii au încercat, ca și astăzi, să redefinească pocăință. Pocăință din constrângere. Faraon și Iona sunt două exemple. Aduceți-vă aminte de Faraon. S-a pocăit că era constrâns de urgii, dar după ce au trecut urgiile, Exod 8:15 sună așa de frumos. Faraon, văzând că are răgaz să răsufle în voie, și a împietrit inima și n-a mai ascultat de Moise. Aduceți-vă aminte de Iona. Îi spune Dumnezeu, du-te la Ninive și el se duce la Tars. Dumnezeu n-a putut să-l convingă pe Iona, dar a putut să-l constrângă pe Iona. Și Iona se pocăiește prin constrângere. Frații mei, adevărata pocăință nu este prin constrângere, ci e prin credință. Adevărata pocăință și adevărata credință nu este nici constatare, ca pe vremea lui Toma. Vă aduceți aminte? Toma a vrut să constate și zice, vreau să pun degetul. Vreau să văd, vreau să mă conving. Noi nu avem posibilitatea să mai punem degetul. Noi cum credem? Știți ce i-a spus Hristos lui Toma? Toma, ai crezut pentru că ai văzut. Ferice de cei ce cred fără să vadă. Observați ce credință așteaptă Dumnezeu de la noi? Nu o credință bazată pe dovezi, ci o credință bazată pe cuvântul lui Dumnezeu. Noi avem încredere în caracterul lui Dumnezeu, că ce a scris în Scriptură este autentic, este adevărat, este real. Și bazați pe caracterul lui Dumnezeu că este sfânt și drept și nu minte, nu exagerează, nu glumește, nu uită. Noi credem ce a spus Dumnezeu. Toma a constatat punând degetul. Noi nu avem oportunitatea asta. Apoi, pocăința pentru imagine publică. Aduceți-vă aminte de Saul. Am păcătuit, dar cinstește-mă în fața bătrânilor. Oameni care au nevoie de onoare publică. Nu ăsta e scopul pocăinței. Pocăința față de oameni. Iuda s-a dus la oameni și a spus, luați-vă banii înapoi, nu trebuia să-i primesc, că am făcut rău. Dar la Dumnezeu nu s-a dus să-i spună iartă-mă. Pocăința la nivel intelectual. Aduceți-vă aminte de tânărul bogat. El cu gura spune, sunt cel dintâi, am făcut, sunt grozav. Și când Hristos îi dă un exemplu să-și practice pocăința, pleacă, că avea prea mulți bani și implica prea multă pocăință. Pocăința de moment e dima. Aduceți-vă aminte ce spune Pavel. Dima din dragoste pentru lume a plecat. Dar unde a fost pocăința? N-a fost. A fost așa doar o ploaie de aia care vine vara și în 5 minute trece. Sau pocăința din credință a lui Zacheu. Sunt surogate pentru pocăință. Poți să faci fapte bune pentru a fi iertat de faptele rele? Compensația. Sunt oameni care se duc și dau bani la biserică în speranța că Dumnezeu va ține cont de faptul că au dat bani la biserică și îi va privi cu mai multă milă și îi va ierta de păcatele care au trecut. Nu, Dumnezeu nu folosește compensația. O faptă bună nu anulează o faptă rea. Apoi, poți să te asociezi cu oameni buni pentru a fi iertat de faptele rele. Asta se numește identificare. Mă identific cu pastorul, mă identific cu președintele cultului cu care încerc să intru într-o prietenie. Că, sigur că Dumnezeu mă va privi altfel dacă sunt prieten cu oamenii ăștia. Astea sunt lucruri lumești și o gândire firească. Sau cuvinte, gesturi, simboluri. Sunt oameni care își fac tot felul de semne, poartă la gât cruciuliță sau fac tot felul de alte lucruri crezând că lucrul ăsta contează. Singurul lucru care contează înaintea lui Dumnezeu este sfințenia. Sfințenie spre care trebuie să ne îndreptăm cu toți în fiecare zi, în ciuda imperfecțiunii noastre. Noi suntem oameni imperfecți, dar perfectibili. Poți să reformezi faptele fără a experimenta pocăința, poți să experimentezi emoția fără să te pocăiești cu adevărat, poți să te pocăiești de frică, însă niciodată să nu urăști păcatul și să nu-l părăsești. Poți să te pocăiești pentru avantaje omenești fără să-L onorezi pe Dumnezeu. Poți să vorbești în public împotriva păcatului în timp ce practici păcatul în viața ta personală și privată. Poți să te pocăiești de păcatele mici, continuând să le faci pe cele mari. Apropiindu-mă de încheiere, după cum este normal, aș vrea să vorbesc despre rezultatele pocăinței. Ele sunt previzibile. Primul rezultat al pocăințelor este iertarea păcatelor. Este împăcarea cu Dumnezeu.
Este promisiunea vieții veșnice. Este pace în suflet, liniște sufletească. Este o viață liniștită, eliberată de dependențe, de obsesii și de murdăriile acestei lumi. Este o familie fericită și fidelă. E o viață binecuvântată. E o rugăciune ascultată. Toate lucrurile astea nu se întâmplă doar dacă mergi la biserică. Deși a merge la biserică e necesar, dar nu e suficient. A te ruga e necesar, dar nu e suficient. A te lăsa de țigări e necesar, dar nu e suficient. Toate lucrurile astea sunt necesare, dar nu suficiente. Suficientă este sfințenia. Acesta este obiectivul final al lui Dumnezeu. Biblia poate fi însumată la două verbe. Sfințește-te și slujește. Pentru sfințire ești mântuit. Pentru slujire vei fi răsplătit. Acestea sunt cele două verbe care însumează cele două mari așteptări ale lui Dumnezeu. O persoană sfântă care slujește semenilor în numele lui Dumnezeu. Aduceți-vă aminte că Domnul Iisus a dat exemplul samariteanului, când un preot și un levit, deși aveau misiunea căruia și-au dedicat viața, erau plătiți pentru asta de la templu, au trecut pe lângă un om și nu l-au ridicat, deși era pe moarte, lovit, plin de sânge. Și a trecut un om nereligios, un samaritean. Pe acolo omul se ducea în concediu și el și-a făcut milă și l-a slujit pe omul ăla și a cheltuit banii și timpul cu el. Și Hristos la sfârșit întreabă, cine credeți că a avut milă de el? Samariteanul. Duceți-vă și voi și fiți ca el. Frații mei, nu ordinarea ne face pe noi sfinți, nu intrarea în comitet ne face pe noi sfinți, nu primirea unei recunoașteri în biserica locală unde ești numit lider sau cântăreț sau dirijor, nu, astea nu ne fac sfinți. Pe noi ne face sfânți, pe noi ne sfințește cuvântul și Duhul lui Dumnezeu și viața pe care o trăim cu ajutorul lui Dumnezeu, cum spunea Pavel, pot totul în Hristos care mă întărește. În încheiere vă aduc aminte de Galateni 5. Versetele de la 19 la 21 vorbesc despre faptele firii. Și acolo sunt 4 categorii de păcate. Prima categorie de păcatele sunt păcatele de natură sexuală. Și acolo sunt 4 categorii, sunt 4 păcate ca exemplu. Și începe de la păcate foarte, cele mai nevinovate păcate sexuale până la prostituție. Și apoi sunt păcate sociale, păcate de autoindulgență și păcate de vrăjitoria, de magie. Și apoi, începând cu versetul 22 până la 23, se vorbește despre roada Duhului. Acestea două sunt opuse. Un om e condus ori de faptele firii și sunt și oameni care vin la biserică și sunt conduși de faptele firii. Pentru că venitul la biserică nu sfințește, doar oferă cadru potrivit. Dacă mergi la școală nu înseamnă neapărat că vei trece clasa sau că vei fi premiant sau că vei fi un om înțelept. Nu înseamnă. Dar înseamnă că ești într-un loc unde poți să devii și trecut de clasă și premiant și un om înțelept. Dar asta nu înseamnă că automat intrând în școală, gata, ajungi medic. Școala e mediu. Biserica e mediu, îți oferă oportunitatea, îți oferă cadru, îți oferă instrumentele necesare. Dar sfințenia e o chestie personală. Eu nu mă sfințesc din cauza pastorului, nici nu mă nesfințesc din cauza pastorului. Dacă nu sunt sfânt, sunt din cauza mea și dacă sunt sfânt, sunt datorită Domnului care a lucrat. Dar Domnul vrea să lucreze în toți. De ce nu sunt toți sfinți? Pentru că nu toți acceptă să se pocăiască. Frați și surori, am ajuns la încheierea predicii și expunerea aceasta nu-i nouă pentru nimeni. N-am predicat dintr-o carte secretă, am predicat din cartea pe care o avem în casă, în suflet. Dar am vrut să spun următorul lucru. Pocăința nu e un lucru ușor. Sunt oameni care prezintă pocăința așa, ca pe o excursie. Nu, pocăința e un jug. Să nu fumezi, să nu bei, să nu minți, să nu furi, să nu curvești, să nu te uiți după femei, să nu gândești rău în mintea ta. Matei 5:27. Știți că în Vechiul Testament s-a scris nu curvi că mori. Dar eu vă spun, și aici e un amendament la Vechiul Testament. Acolo sunt 5 amendamente în Matei 5. Dacă cineva doar se uită la o femeie și numai mintea lui o poftește, a și prea curvi cu ea. Este ăsta un jug. Păi trăim între oameni, bărbați și femei, și uitați cum sunt îmbrăcate.
De ce astăzi toți pantalonii sunt mulați pe corp și toate tricourile? De ce? Pentru ca să se vadă, să pară o ființă sexuală. Și când o vezi, să o poftești. Și în felul ăsta să ajungi un curvar, deși ești îmbrăcat. Cum vine aia un curvar îmbrăcat? Cum a curvit îmbrăcat, încheiat la nasturi, cu fularul la gât, cu căciula pe cap? Pocăința e un jug, frați și surori. Pocăința este pentru niște oameni care se luptă cu ei și se luptă împotriva păcatului și împotriva diavolului. Pocăiții nu se luptă cu oamenii. Nu se luptă cu pastorul, nu se luptă cu comitetul, nu se luptă cu familia, nu se luptă cu prietenii, nu se luptă cu dușmanii. Pocăiții se luptă cu ei. Se luptă cu păcatul din ei, cu firea pământească, cu duhurile întunericului și cu lumea care vrea să le invadeze puritatea sufletului și sfințirea cugetului și să-i tragă în păcat. Practicând o pocăință ieftină, unde la biserică suntem sfinți și când ieșim afară de duminică până duminică, numai să nu-l vezi cum se poartă, cum se îmbracă, cum vorbește, fete care vin la biserică și te uiți la ele că altceva decât fund nu au, că l-arată peste tot. Așa se îmbracă încât pur și simplu nu poți să te uiți la ea. Și vine duminica la biserică, întreb eu, în ce măsură s-a schimbat fata asta? Vedeți, ea are o presiune, o dorință să fie apreciată, să fie în atenția băieților atât de mare încât nu poate învinge. Este un jug, da, e un jug pe care ea nu poate purta. Alții fumează, alții se uită la pornografie, alții se masturbează. Iertați-mi îndrăzneala de a vorbi lucrurile astea, dar eu n-am timp de pierdut și nici dumneavoastră. Dacă ne întâlnim în numele lui Dumnezeu, trebuie să vorbim despre dușmanii noștri care sunt gata să ne fure pe noi și pe copiii noștri și să ne fure tinerii din biserică. E ușor să vii la biserică. E ușor să reciți psalm, să cânți cântări, e ușor chiar să te botezi, însă este greu să te sfințești. Că botezul e o dată în viață, pocăința sfințirea este de fiecare dată în viață. Te botezi într-o zi, dar de sfințit te sfințești în fiecare zi. Ori lucrul acesta este greu. Scumpii mei, frați și surori și mai ales cei tineri, băieți și fete, pocăința înseamnă să renunți la dreptul tău de a fi sexy, de a fi atractivă, de a poza în public pentru atragerea atenției, de a primi like-uri și toate lucrurile acestea. Pocăință înseamnă să-i placi lui Dumnezeu și să fii util oamenilor, dar nu să placi oamenilor. Pocăință înseamnă să renunți la dreptul tău de a fura, de a minți, de a te uita la păcat, de a trăi păcatul, de a practica păcatul, de a fi neserios, de a fi senzual, de a-ți expune sexualitatea într-un fel sau în altul. Uitați-vă la multe fete, la mulți băieți, la multe familii care vin la biserică, ce poze au pe internet. Uitați-vă doar. De ce trebuie să vadă lumea picioarele noastre goale și sânii noștri? De ce? De ce trebuie să vadă oamenii pozele noastre din concediu? Ok, accept că îți faci tot felul de poze, dar pozele astea trebuie neapărat să le pui public. Pe Hristos nu-L poți prezenta, numai lucrurile astea le poți prezenta. Scriptura ne spune în Fapte, capitolul 1, versetul 8, când va coborî Duhul Sfânt peste voi, veți primi o putere și veți fi martori. Observați ce mărturisesc pocăiții. Pocăiții îl mărturisesc pe Hristos, mărturisesc pocăința, mărturisesc evlavia, mărturisesc osteneala, mărturisesc dragostea, mărturisesc slujirea. Asta trebuie să mărturisim noi. Lăsați lumea să arate lucrurile astea, că ei știu cum să le arate. Noi nu știm bine cum să le arătăm. Lăsați lumea să facă circ, lăsați lumea să facă paradă, lăsați lumea să se erotizeze și să se sexualizeze. Noi să alegem să ne sfințim și să-i slujim pe oameni în numele lui Dumnezeu. Asta este treaba noastră. Faceți aminte ce le-a răspuns Domnul la oamenii care au întrebat când te întorci? Le-a răspuns, asta nu este treaba voastră. Doamne, dar care ne este treaba noastră? Când va coborî Duhul Sfânt peste voi, veți primi o putere. Și veți începe din zona în care trăiți. Și veți merge în zona apropiată și veți merge în cealaltă zonă și veți ajunge până la marginea pământului, proclamând pe Iisus, să faceți ucenici din toate neamurile, învățându-i să păzească, nu doar învățându-i. Noi nu suntem o categorie de intelectuali, de inteligenți. Noi suntem niște oameni care învățăm pentru a practica, nu învățăm pentru a învăța. Înainte să încheiem, gândește-te că este necesar să facem o rugăciune. Dar o rugăciune nu ca să încheiem întâlnirea, ci o rugăciune în care fiecare să aibă
posibilitatea, cadru, oportunitatea să-și ceară iertare pentru păcatele de comitere sau de omitere pe care le-a făcut. Stimați frați și surori, aduceți-vă aminte că în Matei 25 Hristos spune blestemaților celor care fac păcate de omitere, nu de comitere. Păcat de comitere înseamnă să treci pe roșu. Un exemplu de la semafor, o comparație. Păcat de omitere este oprești la verde. Păcat de comitere înseamnă să faci ce nu-i voie. Păcat de omitere înseamnă să nu faci ce trebuie. Și Hristos dă câteva exemple. N-ați dat apă celui însetat, n-ați dat mâncare celui flămând, n-ați dat haine celui gol, n-ați vizitat pe bolnav la spital și pe pușcăriaș la închisoare. El îi numește blestemați. Stimați frați, câți dintre dumneavoastră ați văzut biserica să exclude pe cineva care nu face caritate și care nu face vizite la spital? Dar Hristos îi exclude din împărăție. Păi dacă El le spune blestemaților, El le spune la sfinți blestemați? Noi astăzi numim doar păcatele de comitere păcat, dar păcatul de omitere. Nu manifestăm dragostea, nu iertăm, nu ascultăm părinții, nu ne respectăm unul pe altul, nu ne cinstim, nu ne ajutăm, nu facem binele, ne ferim doar să nu facem răul. Când nu facem răul, am făcut doar jumătate din ce trebuie făcut. În primul rând, noi nu trebuie să facem răul. În egală măsură, în al doilea rând, noi trebuie să facem binele. Aceste două lucruri fac un întreg. Aceasta este Evanghelia lui Dumnezeu. Nemodernizată la secolul 21. Așa scrie și în Biblia mea și în Biblia dumneavoastră. Este necesar să ne pocăim. Să ne pocăim cu pocăința aceea care înseamnă judecată. Eu mă judec pe mine. Am lucruri pentru care trebuie să mă judec. Nu sunt un om perfect, deși îmi doresc din tot sufletul să fiu un om desăvârșit. Însă uneori spun cuvinte pe care le regret, alteori mă uit în locuri pe care le regret, alteori gândesc, alteori fac, alteori nu fac lucruri pe care le regret. Ei, de toate acestea, într-o astfel de rugăciune, eu trebuie să mă pocăiesc și trebuie să mă reangajez înaintea lui Dumnezeu, alegând să renunț la dreptul meu de a păcătui, oferindu-i viața mea lui Dumnezeu. Asta se numește sfințenie, care se manifestă prin slujire. Probabil că pot fi fete sau băieți care au avut relații intime înainte de căsătorie, sau bărbați sau femei care au relație intimă în timp ce sunt căsătoriți cu alte femei. Poate sunt oameni care fură, care mint, care sunt lacomi, care sunt bețivi, care se droghează, care flirtează, care sunt materialiști, pur și simplu iubesc banii. De bani avem nevoie toți, dar să iubim e păcat. Și lista cu păcate de omitere și de comitere este lungă. Frați și surori, conștiința noastră trebuie să fie sensibilă la vocea Domnului și la cercetarea Duhului, la mesajul Evangheliei lui Iisus, care are rolul să ne convingă, dar dacă nu ne lăsăm convinși, să ne constrângă. Ar fi bine să nu-L împingem pe Dumnezeu să ne constrângă, ci este suficient mesajul care vorbește sufletului nostru. Să ne pocăim și să alegem drumul credinței. Noi suntem o comunitate a credinței. Noi suntem niște oameni ai credinței. Noi trăim o viață în credință, prin credință, pentru Dumnezeu. În felul acesta avem o viață de calitate, o viață spirituală, o viață duhovnicească, o viață sfântă. Nu suntem perfecți, dar vrem să devenim perfecți. Avem nevoie de Duhul lui Dumnezeu pentru că singuri nu putem decât să păcătuim. De aceea trebuie să fim plini de Duh. Avem nevoie de Evanghelie, de aceea trebuie să o citim în fiecare zi. Avem nevoie să ne smerim, de aceea trebuie să postim. Și avem nevoie să ne rugăm pentru ca să comunicăm cu Dumnezeul nostru, primim confidența și asigurarea că suntem în mâna Lui. Atunci, când ne rugăm pentru bolnavi, se va face o diferență. Atunci, oamenii se vor uita la noi cu admirație și vor spune, vreau să merg și eu unde mergi tu. Observați că astăzi creștinismul e incomod și nu mai e tentant. De ce? Poate și pentru faptul că nu mai există calitate spirituală. Aș vrea să avem un moment de rugăciune și dacă te simți înaintea lui Dumnezeu un om vinovat, mărturisește-ți păcatele. Repet, 1 Ioan, capitolul 1, versetul 9. Dacă vă mărturisiți păcatele, El e credincios și drept. Dumnezeu este și credincios și drept și așa rămâne. Dar dacă noi
ne mărturisim păcatele. Noi inițiem. Dar numai dacă noi mărturisim păcatele, El e credincios și drept ca să ne ierte, atenție, de orice păcat. Și apoi urmează părăsirea. Să stăm înaintea Domnului și să ne mărturisim păcatul. Și când programul acesta Zoom se va închide, să ne dedicăm viața ca să-L părăsim. Să trăim în sfințenie și când se va întoarce Hristos, altora le va spune du-te, dar nouă ne va spune vino, rob bun și credincios. Scumpii mei, nu mă interesează ce își permit alții. Eu nu-mi permit. Lucruri dulci și interzise, eu nu-mi permit. Alții își permit, dar noi nu. Pentru că noi avem un alt drum. Noi avem o altă destinație, noi avem un alt destin. Pe noi Hristos ne-a chemat să atingem excelența, să trăim în măreție și să ne sfințim slujindu-i pe oamenii din jurul nostru. Asta înseamnă să fim pocăiți, nu doar să mergem la biserică. A merge la biserică înseamnă religie dacă nu te sfințești. Vă chem să avem un moment de rugăciune în care să ne mărturisim păcatele și să ne reangajăm înaintea lui Dumnezeu, dedicându-ne purității, neprihănirii, sfințeniei absolute. Angajându-ne să citim în fiecare dimineață Scriptura, sau dacă nu dimineața, în timpul zilei sau seara. Angajându-ne să ne rugăm zilnic. Dacă nu practici disciplinele spirituale, roagă-te, citește Biblia, postește, meditează, fii într-un grup de studiu biblic, dă socoteală cuiva de credința ta, mărturisește-ți păcatele, găsește-ți un mentor, un om mai în vârstă, un om duhovnicesc, un slujitor, un bătrân al Domnului, al bisericii, pentru ca să te ajute cu sfaturi, să se roage pentru tine și să fie un fel de sfătuitor. Da, frații care au organizat și conduc întâlnirea aceasta vor hotărî cum încheiem întâlnirea. Dumnezeu să fie lăudat și mulțumesc din suflet pentru onoarea de a fi invitat în mijlocul dumneavoastră. Amin. Doamne Dumnezeule Tată, înaintea ta, stăpâne, te binecuvântăm și te Glorie ție și laudă puterii tale, Doamne. glorie și mărinții, și te prețuim.